Primii pași pentru a avea un vibrato frumos la vioară. Sunt Natalia Pancec, violonistă în Orchestra Filarmonicii George Enescu și profesoră de vioară. Vreau să-ți arăt cum să începi să studiezi vibratoul. Este un pic descurajant pentru destul de mulți, violoniști încearcă și nu le iese și zic că nu, unii spun că nu sunt talentați, că nu sunt pentru lucrul acesta. Eu când am început vibrato am făcut, cred că cel puțin 6 luni, am tot făcut exerciții fără să-l aud, să aud acel vibrato frumos. Deci vreau să fii perseverent și să nu te lași, da? Să studiezi aceste exerciții și la un moment dat se va întâmpla și vei auzi și în sunet cumva rostul acestor exerciții. Mâna va dobândi o mobilitate care te va ajuta să vibrezi frumos la vioară. Deci primii pași sunt exercițiile foarte lente de a mișca degetele mâinii stângi. Odată ne gândim că sunt niște pătrimi. În față, în spate, în față, în spate. Și se pot face și fără arcuș, dar ca să vedeți cum sună o să iau arcușul. Poziția a 4-a și o să trag arcușul, dar la început puteți să faceți fără arcuș aceste exerciții. Optim. Contează să avem amplitudine în față și înapoi și să fie mobilă mâna, să nu încordăm. Da? Trecem la degetul 2. Degetul 3. Degetul 4, cel mai greu. Și pentru început vom face doar pătrimi și optimi ca să facem mișcarea amplă și să nu forțăm deloc mâna, da? Să ne fie comod, da? Să nu dorim să avem o viteză foarte mare a mâinii la vibrato. După care vom îmbunătăți această viteză. Un alt lucru pe care l-am observat la elevi, sunt unii care prind destul de ușor mișcarea de vibrato în momentul în care mișcă puțin brațul, tot brațul. Da? Deci această mișcare a brațului. De aceea vă recomand să încercați aceste mișcări și cel mai important este să nu încordați. Degetul arătător nu se va lipi și nu va strânge gâtul viorii, da? Și atunci va lăsa libertatea brațului și a mâinii de a se mișca. Și sunt unii copii care prind destul de repede acest vibrato. Dar chiar dacă nu-l prinzi rapid, să ai încredere că dacă încerci să fii cât mai mobil, să lași mâna lejeră, atunci vei reuși să vibrezi la vioară.